În paralel și pe scena politică se întâmplă lucruri, continuă negocierile, știm că au fost în impas ieri și că au venit cu noi variante, nemulțumiri legate de modul în care s-au exprimat în presă unii dintre politicienii implicați în aceste discuții. Bun, urmărim ce se întâmplă așadar și la această nouă întâlnire pentru negocieri care va avea loc la ora 13:30. În paralel, o întâlnire importantă la Cotroceni. Vom afla după amiază probabil care sunt concluziile și în paralel urmărim ce se întâmplă și în alte zone, declarații din partea politicienilor cu siguranță vor fi la un moment dat. Bun, între timp sunt foarte multe controverse chiar și acum legate de modul în care ne putem infecta cu coronavirus, nu mai e valabil ceea ce știam până acum și tocmai pentru că sunt foarte multe controverse și e chiar o problemă legată de comunicare, de modul în care mai poți să te prezinți în fața publicului cu detalii noi ca specialist. Cât de credibil poate să mai fie un studiu care să contrazică tot ce știam până acum. Vă prezint invitații cu care comentăm pentru început pe această temă, alături de mine. Deja sunt în legătură directă prin Skype doamna Gabriela Savu, avocat, și domnii Gelu Duminică, sociolog, și Răzvan Cherecheș, specialistă sănătate publică. Vă mulțumesc tuturor că sunteți alături de mine. Și să vă spun și despre ce este vorba. Știam cu toții la începutul anului că trebuie să dezinfectăm suprafețele, să ștergem cu spirt, cu dezinfectant, să spălăm cumpărăturile, pungile în care aduceam cumpărăturile acasă, să dezinfectăm toate spațiile pe care le foloseam. Ei bine, acum a apărut un studiu publicat în presa americană al unor specialiști care susțin că, de fapt, nu ne contaminăm de pe aceste suprafețe și că acest virus circulă doar pe cale aeriană. Și aș vrea să lămurim aceste noi date cu domnul Cherecheș. Domnule Cherecheș, ce să mai credem, ce să mai înțelegem din aceste studii? Ce trebuie să înțelegem cu toți este că știința este în continuă dezvoltare, adică se publică în permanent studii, se fac cercetări în permanent. Ce știm sigur este că studiile de la început au spus că virusul poate să trăiască timp de chiar de mai multe zile pe suprafețe de plastic. Ce nu s-a demonstrat atunci a fost transmiterea de pe suprafețele respective către alte ființe vii. Dar ca o măsură de precauție s-a impus dezinfectarea și s-a transmis că este pericol de transmitere de suprafețe. Ulterior, studiile au arătat că, de fapt, cele mai multe șanse de transmitere ale virusului sunt aeriene, prin picături și prin aerosolizare. Și că probabilitatea de transmitere de suprafețe este mult, mult mai mică și că spălarea mâinilor și dezinfectarea mâinilor periodică sau deasă, de fapt, anulează transmiterea într-o proporție extrem de mare. Chiar și în acest moment este posibil să te infecteze pe suprafețe, dar trebuie să fie condiții speciale, respectiv vă dau un exemplu absurd, cineva să lingă o clanță și în minutul următor tu să vii să pui mâna pe clanță și să-ți freci ochiul imediat după aia. Deci este posibil, dar este mult mai puțin probabil decât am crezut la început. Asta e o veste bună. Dar dacă, de exemplu, vom merge acum la cumpărături, că va începe sezonul nebuniei din supermarketuri, va mai trebui să dezinfectăm toate cutiile, toate cutiuțele, toate fructele, legumele, să le dăm cu spirit, așa cum ne spuneau la începutul anului? Nu a fost demonstrată transmiterea de pe suprafețe, de pe alimente. Legumele, fructele spălate sub un jet de apă sunt perfect ok și restul cutiilor și cutiuțelor trebuie să doar la reciclat. Deci nu e problemă. Spălatul pe mâini trebuie să fie în proporții rezonabile. Atenție de lucra cu materiale care ți se pare că au fost murdare, te speli pe mâini și e suficient. Bun, toate lucrurile acestea care cumva au fost în contradictoriu, toate datele care au apărut de la începutul anului și care au fost contrazise ulterior, domnule Duminică, din păcate, pentru că așa s-a întâmplat în toate pandemiile, încă nu aveam toate datele de la început, e firesc, dar toate aceste date contradictorii nu fac decât să dea apă la moară tuturor celor care merg pe teoria conspirației și care susțin că suntem cu toții ca niște șoareci în laborator și se testează lucruri pe noi. E cumva de înțeles, pentru că inclusiv la începutul anului domnul Străinu Cercel ne spunea bacă spiritul e bun, bacă nu e bun. Cum trebuie manageriată chestiunea, comunicarea la acest nivel?
Da, din păcate nu-l putem auzi pe Gelu Duminică, dar vom reface această legătură directă prin Skype, Skype-urile care sunt esențiale în această perioadă, dar care de foarte multe Nici ori, din acum nu păcate, m-auziți? ne auzim. Iată, ne auzim. Bun, Gelu Duminică, la acest nivel, care ar trebui să fie, cum ar trebui să fie făcută comunicarea ca să fie credibil? Da, din păcate, de încă de la începutul pandemiei am spus că modul în care reprezentanții României și nu numai au comunicat nu a ținut cont de diversitatea societății în care trăim. Și că respectiva comunicare trebuie să fie clară, simplă și mai ales factuală. E, în momentul în care avem foarte mulți părerologi, inclusiv din rândul cadrelor medicale, care s-au considerat mai deștepți chiar dacă nu cercetase subiectul, a ieșit ce a ieșit. Că de asta am văzut ginecologi care vorbeau de virus, oftalmologi care vorbeau de tot felul de lucruri, care nu aveau habar. Da? Însă aici ține de deșteptăciunea pe care unii consideră că o au, în condițiile în care erau cel puțin la fel de competenți ca mine să-și dea cu presupusul pe ceea ce înseamnă un virus. Nu mă pricep, n-am studiat chestia asta în viața vieților mele, dar eu pot vorbi despre comportamentul în societate, nu despre virus. Simplu, da? E, însă unii dintre noi ne-am considerat mai deștepți decât suntem și am introdus mai degrabă tot felul de teorii. Pentru că dacă vă uitați din partea specialiștilor cu adevărat care au cercetat fenomenul, mesajele au fost relativ unitare. Și chiar în momentul în care au spus anumite lucruri, le-au prezentat ca ipoteze. Ați auzit și mai devreme, da, specialistul, că dintre noi trei care suntem invitați, e doar unul specialist. Da? Și, da, și atunci nu o să pot să vorbesc eu mai bine decât expertul de noi putem să vorbim, despre modul în care se comunică domnul Cherecheș și ne-a lămurit cum se ia COVID, măcar să da? Știm și noi despre ce vorbim. Comunicarea ar fi trebuit să fie de mânuță cu specialistul. Adică dacă vă uitați în marele democrații, nu au comunicat politicienii. Nu a ieșit nimeni cu geculță de piele seara și să spună ce trebuie să fie, să se facă. Ci au ieșit specialiștii în sănătate publică, care, într-un limbaj extrem de simplu, au încercat să transmită populației cu ce se confruntă. Faptul că la noi politicianul a vrut să ia caimacul, pentru că eram și înainte de campanie și plus că românul se pricepe la orice, inclusiv la explorarea lunii, asta este. Ce să facem? Adică dacă noi ne pricepem la de toate, de ce nu ne-am primit și nu am pricepem virus? Doamne, mai ca Domnul, ne pricepem la orice. Asta arată ceva despre modul în care noi am știut să promovăm elita, despre modul în care am știut să avem reprezentare, că noi am confundat reprezentantul cu reprezentativul de foarte multe ori. Nu e același lucru, da? Chiar nu e același lucru. Unul dintre principiile pe care le-am învățat la o mare instituție, da, de management din lume, da, a fost că un om deștept se înconjoară de oameni mai deștepți decât el. Și că un manager bun are în jurul lui oameni mult mai buni decât el pe domenii. Da, din păcate la noi e invers de multe ori și așa exact. Se explică și de ce avem astfel de atunci ne explicăm probleme. De ce avem și problemele astea de comunicare. Și de mai mult de atât, pe lângă probleme de comunicare, doamnă, domnilor, avem și o teamă din partea unei anumite părți a societății în ceea ce privește măsurile care au fost luate inclusiv în instanțe. Doamna avocat, aș vrea să vorbim despre o premieră în România. A fost un om condamnat la un an de închisoare cu executare ieri pentru că a fugit din spital în momentul în care aștepta rezultatul testului COVID. Asta s-a întâmplat la începutul anului. Am văzut tot felul de cazuri de acest gen. Oameni care i-au îmbolnăvit pe ceilalți, oameni care au fugit din spital deși erau sub supraveghere. Există și din acest motiv o teamă și o neîncredere în același timp în cei care iau decizii, nu? Da, așa este. Acum, revenind la subiectul cu care am început emisiunea, sigur, acum n-ar trebui să înțeleagă lumea că nu mai are sens să respecte niște reguli care, până la urmă, țin de igienă absolut normală și firească. Dacă aduci fructe și legume acasă, cumpărate de la hipermarket sau din piață, este firesc să le speli. Dar, sigur că nu trebuie
trebuie să ajungem la situația de psihoză care a început în luna martie anul ăsta, când spălam sticlele de detergenți cumpărate din magazin, da, și le dezinfectam cu detergentul din altă sticlă, da? Dar lăsând gluma la o parte, reguli de igienă absolut firești și normale trebuie să fie respectate și aici ne întoarcem la sfatul specialiștilor, inclusiv regulile instituite cu privire la respectarea măsurilor de autoizolare sau de carantinare trebuie să fie respectate, regulile cu privire la purtarea măștii trebuie să fie de asemenea respectate, regulile cu privire la manifestațiile publice, regulile aplicabile în instanțe trebuie să fie respectate, pentru că și pe acolo mai vedem oameni care lasă masca sub nas sau știu eu, o poartă necorespunzător, deși desigur este interzis. Toate aceste reguli, așa cum sunt ele prescrise și sunt adoptate ca măsuri în acte normative în vigoare, trebuie să fie respectate. Cu privire la cazul acela de condamnare, înțeleg că hotărârea nu este definitivă, dar poate că ar trebui să aducă un semnal în opinia publică cu privire la consecințele nerespectării acestor norme legale. Nu este de glumit, până la urmă, dacă neconformarea cu aceste reguli conduce la îmbolnăvirea altor persoane, aceasta este o faptă de zădărnicire a combaterii bolilor și trebuie să fie sancționată ca atare. Bun, domnule Cherecheș, pentru că urmează acum sărbătorile de iarnă pe care nu știm foarte clar nici în momentul de față cum le vom petrece, dar să presupunem că respectăm totuși regulile, dar ne întâlnim cu părinții, să spunem, sau cu niște rude foarte apropiate. Cum se poate lua COVID la masa de Crăciun? Concret vă întreb, pentru că toată lumea își pune problema asta. Sincer, eu sunt complet îngrozit de lipsa de reglementare și de lipsa de sfaturi în acest moment în România. Dacă vă uitați la țările din vest, există deja sfaturi, informații, inclusiv carantină, ca să limiteze interacțiunea de la masa de Crăciun. Deci, dacă se ajunge la responsabilitate individuală în absența informațiilor și cu o încredere în autorități zdruncinată, mă tem că luna ianuarie va fi foarte complicată. O să vă spun ce o să fac eu. Deci, odată, nu o să mă duc să îmi vizitez părinții de Crăciun, pentru că la masă, atunci când mănânci și vorbești, transmiți picături și șansele de infecție sunt mari. De asemenea, nimeni nu va colinda de nicio culoare în prezența altor oameni. Atunci când colinzi fără mască, când cânți, particulele sunt proiectate la distanță de 7 metri distanță. Deci dacă țineți la bunicii, la părinții voștri care au comorbidități și vreți să îi vedeți și la următoarele Crăciunuri, ar fi mai bine Crăciunul ăsta să vă vedeți la distanță, pe Skype, pe telefon, pe Google Meet, pe orice fel de platformă și să nu vă vedeți cu ei în perioada aceasta. Dacă ne testăm înainte, dacă facem un test rapid înainte? Un test rapid are marjă de eroare. Dacă faceți 3 teste rapide înainte la distanță de o zi și toate 3 sunt negative, atunci este o șansă. Un test PCR ar elimina semnificativ, dar și acolo există în primele 5 zile de la expunere există probabilitatea de test fals negativ, inclusiv test PCR. Deci din acest punct de vedere, testarea ar trebui să fie cu o săptămână înainte și să te izolezi în perioada următoare. E foarte interesant ce ne spuneți, tocmai pentru că acum coroborăm informația pe care ne-ați dat-o dumneavoastră cu informația care a venit de la Raed Arafat. Ne spunea dumneavoastră că începe distribuirea primelor 300.000 de teste rapide care pot indica prezența infecției cu noul coronavirus în 15 minute. În total, 3 milioane de astfel de teste vor ajunge în țara noastră în perioada următoare, în următoarea lună. Vedem declarația lui Raed Arafat și apoi detaliem. Deja primele teste rapide pe bază de antigen au sosit în țara. Astăzi începem distribuirea primelor 300.000 de teste care vor fi în prima fază date unităților de primiri urgență, camerelor de gardă, deci de primă linie. De săptămâna viitoare, restul de 3 milioane o să înceapă să ajungă în tranșe și urmează să distribuim la serviciile de ambulanță și acolo unde ne indică colegii de la Ministerul Sănătății. În cursul acestui an, deci cel care a contractat a promis că le aduce înainte termenului. Termenul era de aproximativ, dacă nu greșesc, de o lună, dar a promis că le aduce mai repede. Așa că cele 3 milioane de teste sperăm că le primim în cea mai mare parte în cursul acestei luni. Deci, revenind la ce ne spuneați, domnule Cherecheș, dacă facem un astfel de test, la cât timp, și el este negativ, da? La cât timp putem să mergem să ne vedem părinții, de exemplu, ca să nu îi punem în fața unui risc?
Dacă facem un astfel de test, trebuie să fim conștienți că există o marjă de eroare. Adică teste de acest gen s-au aplicat în Slovacia, unde s-au aplicat la 6 milioane de persoane și s-au găsit 60.000 de pozitivi. Fără îndoială că au fost persoane pozitive care nu au fost identificate. Deci trebuie să fim conștienți că chiar dacă aplicăm acest test, există șanse undeva probabil la un 15-20% să fim de fapt pozitiv și să nu știm. Deci eu chiar dacă aș face testul, în continuare aș purta mască și în perioada de mâncat, dacă trebuie mâncat neapărat, ar fi preferabil să nu se mănânce împreună, să se stea la o distanță de 3-4 metri. Eu cum știu că sună ridicol, dar astea-s recomandările organizațiilor internaționale. Și mai mult, testele rapide pot să dea o imagine într-un singur moment. 300.000 sunt foarte puține. Acum gândiți-vă că noi suntem 20 de milioane în țara asta, 18, mă rog, dar care cu toții vrem să ne vedem familia. Deci sunt insuficiente. Mai mult, ce știm sigur e că în Slovacia, unde s-a făcut testarea a 60-70% din populația țării, după 2-3 săptămâni are început deja creșterea ușor. Deci testele rapide pot să fie un instrument util dacă sunt aplicate relativ des către un procent mare din populație. Deci în momentul ăsta, sincer, nu cred că vor ajuta pentru Crăciun, pentru că nu este mult mai mult de atâta, va crea un sentiment de falsă siguranță și va disemina împrăștierea bolii. Cea mai sigură variantă este să stai acasă de Crăciun. Da, dacă nu va crea acel sentiment de siguranță falsă, gelul duminic ar putea să creeze un sentiment de panică, pentru că sunt foarte mulți oameni panicați, în paralel cu foarte mulți oameni sătui de aceste restricții și care nu au cum să nu râdă atunci când le spui stai mama la 3 metri de mine sau tată du-te în camera cealaltă și vorbim prin perete. Evident, exagerând acum lucrurile. Va fi foarte greu în perioada următoare să ții sub control două tabere care văd lucrurile complet diferit? Asta dacă nu există reglementare destul de strictă și o intervenție coerentă a instituțiilor statului, așa cum spunea și domnul Cerechea și mai devreme. Eu mi-am cumpărat teste, recunosc că am un număr de teste acasă. Și ce veți face? Vă veți testa înainte să mergeți la masă cu părinții? Nu voi merge la Galația anul ăsta, dar pentru simplu motiv că am în familie oameni destul de bolnavi, da? Fratele meu este insulinodependent de foarte mulți ani, a operat și de cancer și așa mai departe. Mama mea are 81 de ani și are probleme cardiace destul de pronunțate. Așa că prefer ca de data asta, da, să rămân undeva acasă liniștit în perioada Crăciunului. Dar am și norocul de a avea o familie numeroasă acasă, așa că mă voi bucura pentru prima dată în ultimii 20 de ani de familia mea și numai a mea, fără să mă bucur și de părinții mei, da, de mama, că ea încă mai trăiește. Nu fac asta cu tot sufletul, logic îmi plânge inima, însă mi-ar plânge și mai tare inima dacă, Doamne ferește, s-ar întâmpla ceva cu ei. Doamna avocat, ce ar trebui să anunțe guvernanții din punctul dumneavoastră de vedere pentru a lămuri lucrurile? Pentru că avem, așa cum spuneam, cele două tabere, avem oameni care vor lăsa garda jos de Crăciun, vor spune, măi, n-am cum să nu-l chem pe vărul nostru care și așa e singur, hai să-l chem măcar de la masa de Crăciun, și în paralel oameni care abia așteaptă să își ia un loc la hotel, să profite de o ofertă făcută așa, peșesc, cum se spune, să petreacă o noapte în hotel și o masă de revelion, că înțeleg că asta e ofertă acum. Da, problema în esență este că noi ar trebui să avem măsuri ferme luate de autorități. Atâta timp cât le lași cetățenilor posibilitatea să decidă după propria lor conștiință sau educație, sigur că s-ar putea să ne așteptăm la un val de infectări după perioada de sărbători. Am auzit foarte mulți oameni care își pregătesc concedii la munte, de Crăciun, de Revelion. Am auzit presiuni din partea industriei Horeca cu privire la prelungirea programului restaurantelor, de exemplu, noaptea de Revelion după ora 24. Auz despre funcționarea instalațiilor de transport pe cablu și a curtiilor de schi, în condițiile în care țări cu industrii extrem de serioase și care sunt afectate în momentul ăsta de măsurile acestea de shutdown,
au luat măsuri extrem de ferme și restrictive, sunt închise stațiuni de schi în țări cu tradiție din care au practic o industrie extrem de dezvoltată și care este lovită serios în momentul ăsta. Deci atâta timp cât noi nu reușim să ne luăm niște măsuri cât se poate de ferme și există un soi de teamă, mie așa mi se pare, din partea autorităților să dispună asemenea măsuri, cred că ne vom afla într-o situație din asta de entropie în care unii dintre noi mai conștienți vom evita deplasările așa cum doar ni se recomandă de către autorități, vom evita să mai plecăm în vacanțe, vom renunța la toate lucrurile acestea, nu o facem cu plăcere, nimănui nu-i face plăcere să nu-și vadă familia extinsă în aceste momente de sărbătoare, dar cred că prevalează grija pentru sănătatea noastră și a lor, a celor dragi, până la urmă. Bun, teoretic, ce măsuri ar trebui? Din punctul meu de vedere, autoritățile trebuiau să instituie mai degrabă scheme de sprijin pentru industriile afectate, mai serioase decât s-au instituit până în acest moment, pot fi compensate într-o oarecare măsură pierderile din aceste industrii și să nu le fie teamă să dispună măsuri serioase și restrictive. Este foarte greu să ieși astfel de măsuri pentru că sunt nepopulare, dar sunt necesare într-un astfel de moment. Măcar să ni se spună foarte clar ce avem voie și ce nu avem voie. Și de asta apelez din nou la domnul Cherecheș pentru a schița ca idee, câteva variante, da? Ce avem voie? Avem voie să stăm acasă? Avem voie să mergem la munte? În ce condiții? Avem voie să mergem la hotel cu alții să profităm de variantele astea? Guvernul ar trebui să dea o dispensă pentru acea zi de 31 decembrie, măcar să petrecem și noi până la ora 2 sau nu? Lucrurile acestea le discutăm în așteptarea raportului care ar trebui și el să vină, să știm cum stăm cu noile cazuri, cu testele și cu decesele și ce aflați la ATI. Revenim. Între timp au apărut și cifrele zilei, 5697 de cazuri noi de coronavirus în ultimele 24 de ore, dar în continuare puține teste, mult sub nivelul la care am putea fi și sub nivelul la care eram acum vreo 3 săptămâni, de exemplu. Avem doar 28.000 de teste, puțin peste 28.000 de teste. Dacă s-ar face, de exemplu, aproape 40.000 și numărul cazurilor noi ar fi, din păcate, mai mare, avem 1.297 de pacienți în stare gravă la ATI și 107 decese în ultimele 24 de ore. Domnule Cherecheș, pentru că avem aceste noi cifre, cum le interpretați dumneavoastră? Unde suntem? Pe cocoașă? Pe platou? Pe fierăstrău? Cum arată? E foarte greu de spus dacă suntem pe platou sau nu, în condițiile în care numărul de teste variază de la o zi la alta, de parcă ar fi o tombolă. Fără să avem o consistență în recoltarea și aplicarea testelor, nu avem niciun fel de modalitate de a analiza datele. Mai mult, cam o treime, mai mult de o treime dintre ele sunt teste făcute la cerere. Deci acolo nu sunt făcute pe definiția de caz și ce fac e că diluează rezultatul. Deci noi avem o rată de pozitivare foarte mare datorită testelor pe definiția de caz. Numerele care, în schimb, nu ne mint și sunt obiective sunt numărul de internați pe secție de terapie intensivă și numărul de decese. Astea nu ai cum să le declari ca altceva, n-ai cum să nu le aloci pe județe sau alte nebunii de genul ăsta. Deci, aș spune, lucrurile nu arată mai bine. Asta e concluzia mea. Deci, măsurile de restricție care au fost luate nu au efect în aceste cifre. Nu. Ca să aibă efect, ar trebui să vedem deja, în cont că avem restricții de mult timp, să vedem o scădere semnificativă. Bine, pe de altă parte, ca să decongestionăm restricții de terapie intensivă, ar trebui să avem timp de 2-3 săptămâni sub 2000 de cazuri noi pe zi, cu consecvență de număr de teste. Și chiar nu mai vreau să comentez acele 50.000 de teste metaforice care se tot laudă Ministrul Sănătății și care nu le-am văzut niciodată. Da, și mai e un fenomen acum, domnule Duminică, sunt oameni care nu vor să se testeze de frică să nu afle că au coronavirus și că trebuie să stea acasă sau că au niște restricții. Oricum, oameni care nu mai au încredere în aceste teste, oameni care nu mai au încredere în măști, ce poți să faci? Că vedem că sunt din ce în ce mai puține de la o zi la alta și cele care sunt la cerere costă aproape 100 de euro bucata. Da, suntem unde suntem pentru că am făcut ceea ce am făcut timp de 5 luni din mai până de curând. Da?
Deci, gândiți-vă cum s-a comportat societatea românească în perioada martie-mai și cum s-a comportat după aceea. În sociologie există o axiomă care spune ceva de genul că un comportament uman depinde foarte mult de context și de situație. În contextul în care statul și-a făcut treaba și a fost destul de rigid și a fost destul de restrictiv și așa mai departe, comportamentul societății și al individului a fost într-un fel, perioada martie-mai. În momentul în care s-a revenit la trai neneacă, totul e pe Dilaila, am avut litoralul plin, am avut restaurantele pline, am avut terasele pline, am avut cluburi, am avut și așa mai departe și... Dar totul era relativ tolerat așa, adică, da, domnule, ce să facem? Asta este. Acum, din punct de vedere al guvernării, eu pot să înțeleg până la un punct. Pot să înțeleg în momentul în care te uiți în visteria statului, îți dai seama că pe românește te cam ia dracu, pentru că toată economia se pune pe butuci. Da? Și te uiți și la numărul de îmbolnăviri în spitale și atunci ești nevoit să alegi dintre două orele pe cel mai bun. Însă, da, nu spuneai tu la început că viața contează mai mult decât orice și asta ai făcut. Lucru cu care eu personal sunt cât se poate de acord. Însă de ce Dumnezeu deodată brusc și instantaneu ai dat drumul la toate lucrurile așa, știind că societatea românească nu este cea mai tolerantă și cea mai dornică de restricții? Adică noi așteptam să ne comportăm ca suedezii, sau uite, ca să zic așa ca românul, ca suedezii, da? Dar noi fiind români, adică la noi știți cum e, la noi nu se fură, ne descurcăm, la noi toată lumea respectă, dar luptă împotriva corupției, dar vrea să te așpagă, dar ca să fie tratat. Și ne descurcăm, fie, boss, nu-i așa? Ne descurcăm, boss. Pe de altă parte, înțeleg că nici din punct de vedere legal, doamna avocat, nu se poate da o stare de urgență pentru că nu are cum președintele în situația actuală să dea un astfel de decret. Da, este exclus în momentul de față luarea unei asemenea măsuri. De altfel, eu nici nu mă aștept ca până la sărbători să se poată lua alte măsuri decât cele deja stabilite pe starea de alertă. Nici nu se pot dispune asemenea măsuri în condițiile unui guvern interimar care nu poate adopta alte măsuri restrictive de limitare a drepturilor și libertăților, nu poate adopta ordonanță de urgență, absolut nimic. Nu se poate face altceva decât ceea ce s-a făcut deja, așa nume prelungirea stării de alertă în aceleași condiții. Iar din punct de vedere al testărilor, eu ca avocat interacționez cu o serie de clienți, asta a avut constant de la clienții care formal ar fi fost contact direct ai unor persoane infectate și care efectiv nu au fost declarați oficial ca atare de către DSP pentru că nu se fac anchetele epidemiologice în mod corespunzător, pe care de consecință oamenii, unii s-au testat voluntar, unii au evitat să facă acest lucru, au circulat în continuare printre noi. Da, și am mers mai departe. Mai puțin noroc să infecteze pe alții. Deci, da, am mers mai departe în același stil. Da, ne descurcăm, boss. Revenim după publicitate, vorbim și despre vaccinare. Bă, e o discuție acum legată de o nouă tulpină de COVID, dacă e acoperită sau nu de vaccinul despre care știm deja că există. Revenim la discuție în câteva momente. În acest moment a apărut o informație recent că în Marea Britanie a fost descoperită o nouă tulpină de COVID-19 și dată fiind îngrijorarea pe care o provoacă astfel de informație, domnule Cherecheș, cum să vedem, cum să o privim această informație? Acoperă noul vaccin sau vaccinurile pe care le avem deja pe piață valabile, acoperă și această nouă tulpină? Până în momentul acesta nu avem niciun studiu sau vreo dovadă care să demonstreze că noua tulpină ar fi morfologic atât de diferită încât să nu fie acoperită către vaccin. De îngrijorat, noi putem să fim îngrijorați într-una. Teoretic vorbind, există probabilitatea ca un meteorit să pice peste casa unde trăiesc eu și să stau îngrijorat că poate îmi pică un meteorit în cap. Da, e foarte puțin probabil să se întâmple. La fel, coronavirusul poate să sufere o mutație, sigur că da, dar probabilitatea e relativ mică. Noua tulpină deocamdată e o știre degrabă de interes pentru cercetători. Este o tulpină care e ușor diferită de cealaltă. Nu știm dacă vaccinul nu va funcționa, nu se știe mare lucru. Deci în momentul ăsta eu zic că nu e niciun motiv de îngrijorare, mai degrabă așa o curiozitate științifică și atâta. Doamna avocat, v-ați vaccina? Da.
Cu siguranță. Sunt pro-vaccinare, atâta timp cât avem o agenție europeană a medicamentului care a autorizat acest vaccin, din punctul meu de vedere, o campanie bine dusă, da, în opinia publică, pro-vaccinare ar fi binevenită, pentru că din experiența situațiilor anterioare a discuțiilor cu privire la legea vaccinării, am văzut că mai eficienți și mai incisivi sunt cei care sunt împotriva vaccinării, folosesc toate mijloacele de comunicare și sunt extrem de fervenți în sensul ăsta și, din punctul meu de vedere, o campanie oficială, bine condusă și informată, alături de specialiști, că revenim la necesitatea ca aceste informații să fie aduse și să fie prezentate pe înțelesul tuturor, cu prezentarea de sigur a riscurilor implicate, deci o campanie de informare, pentru că asta este o decizie până la urmă personală, care trebuie să fie una adoptată în mod informat. O campanie bună în sensul ăsta, publică, este extrem de necesară, pentru că oamenii pot fi îngrijorați, debusolați. Și chiar se va întâmpla așa. Și ar mai putea să apară un fenomen, Gelu Duminică, ar putea chiar să apară o discriminare, poate, nu știu, vă întreb, între cei care s-au vaccinat și care vor avea mult mai multe libertăți și ceilalți care încă se mai gândesc. Discriminarea înseamnă tratament diferențiat în situație similară. Da, deci e un pic e posibil să se întâmple asta? Adică să poți să-ți găsești un job mai ușor? Da, o inechitate, da. O discriminare directă, nu. O discriminare indirectă, poate. Da, dar aici sunt nuanțe pe care, uite, specialistul, da, le poate explica, sunt nuanțe că specialistul le poate explica mult mai bine. Însă, cu siguranță va fi o problemă cu persoanele dezavantajate, care se pare că vor avea ca ultimii acces la vaccin, în condițiile în care, da, libertatea de mișcare pentru procurarea resurselor este super necesară pentru astfel de oameni. Sper totuși ca sistemul de distribuție a vaccinului să țină cont și de inechitățile care există în societate și să asigure cât de mult se poate o egalitate de tratament și o egalitate de oportunitate pentru toți. Din ceea ce am văzut în strategiile altor state, aceste elemente sunt clar definite. La noi am văzut că s-a aprobat astăzi strategia de vaccinare. Nu am avut ocazia să o citesc. Dar sper din tot sufletul că astfel de elemente... Probabil că vor mai fi câteva reglaje fine necesare. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine. Punem punct aici discuției noastre. Așteptăm așadar din partea autorităților niște date clare în legătură cu ce avem și ce nu avem voie să facem de sărbători. Încă le mai așteptăm ca să știm și noi ce planuri ne facem. Punem punct aici discuției. În prima parte revenim de la fix la 14.